Școala în 2025 este inutilă. Și înainte să intri în comentarii să mă juri, așteaptă puțin să vezi ce am de zis. Hai să facem un challenge imaginar. Gândiți-vă la o pasiune de-a voastră, un lucru care chiar vă face plăcere să-l faceți. Bun de gândit? Pun pariu că 90% dintre cazuri pasiunea ta nu are nicio legătură cu școala. Și acum, ca să vă dau un exemplu bazat pe propriile mele experiențe, eu sunt pasionat de editat și filmat, care nu au nicio legătură cu școala. Nu am învățat să fac asta de la școală, decât de pe internet sau am furat meserie. Bun, păi și atunci ce ar trebui să învățăm în școală? Lucruri în care cu adevărat nu credem. Păi da, mă, Fusi, dar și materiile astea sunt importante. Da, ok, asta e adevărat, doar că lucrurile astea te ajută decât să-ți dezvolți propria cultură generală, nu te ajută să-ți formezi o carieră, să spunem așa. Bun, și hai să vă mai spun lucruri pe care eu cu adevărat nu le înțeleg. Să spunem că eu sunt un copil pasionat de matematică, da, sau de informatică, spune așa. Și mă duc pe Mateinfo cu gândul că, bă, mă duc să învăț informatică, da? Ajung pe Mateinfo și ce se întâmplă acolo? Sunt forțat să învăț franceză sau alte materii care nu au niciun fel de legătură. Și știți de ce se întâmplă treaba asta? Se întâmplă pentru că fiecare profesor are orgoliu foarte ridicat și consideră că materia lui este cea mai importantă, chit că nu are nicio treabă cu profilul în care elevul ăla e. Și în capul cui se sparg toate astea? În capul nostru, bineînțeles, elevii. Așa că dacă ești de acord cu mine, lasă-mi un like și dacă nu, scrie-mi în comentarii și putem să dezbatem. În orice caz, eu am fost Fusi și vă mulțumesc maxim pentru timpul acordat.